de îngerați la fiecare, că așa era. Aoleu, am înțeles, dar găurile era așa mari dureroi. Auzi, da, în jurul capului așa, de ce au găurile multe, așa încet? Păi, cum zice, ca să putem fixa cerculețul. Cerculețul care se stă, toți îngerații au un cerculeț până deasupra capului. Ah, gata, am înțeles. Auzi, mai, eu mă duc în iad, că am văzut cum e aici. Mă, măi, dar cum te duci în iad? Dar acolo să vină toți dracii și o să te violeze. Da, măi, că să mă vedeți, măcar am găurile făcute. Da, bătrânul care se duce cu cocoșul la târgul de animale, nu vi l-am spus. Vine un tip și le întreabă, tata, e de vânzare cocoșul? De vânzare, nepoate, de vânzare. Auzi, da, ia zi, e bun așa, calcă găinile? Ah, găinile? Bă, ăsta calcă gâștele, calcă găinile, calcă porumbei. Bă, și porcul a călcat odată, ce e de mai bă. Băi, și nebun, păi dacă e așa potent și așa, de ce îl vezi, mă, tata? Mă, ne poate să spun sincer de la o vreme, să uită ca în Galeș la mine, așa. Mă retorc un pic la soacre pentru că mi-am amintit unul foarte fain, fără nicio dedicație. Unui tip îi moare soacra. Se duce omul cu creștin, o mormântează, cum se întoarce de la cimitir, dă să intre în casă și exact când se pune mâna pe clanță, de pe acoperișul casei se desprinde o țiglă și îi cade și se înfice exact în fața lui. La care asta ridică așa ochii înspre cer, să uite și zice, ai și ajuns, curtea dracului. Mai am ultimele două dedicații pentru voi. Trebuie să vă spun că într-un avion se aude la megafon că amândouă motoarele au cedat și să se pregătească pentru procedurile de aterizare forțată. Mamă, când aude toată lumea intră în panică, la un moment dat o blondă scoate repede trusa de machiaj și începe să se rușeze, să se parteze, să se meleze, să dea... Asta la te întreabă, ce-ai dragi, ești nebun, n-auzi că s-ar putea să că ne prăbușim, ce să mai, dacă nu mai funcționează niciunul de motoare, tu te machiezi. Da, zice că am auzit eu, zice blonda, că ăștia, echipele de salvare, pe primele victime le salvează pe astea mai drăguțe, mai aranjate, mai dichisite și de-aia mă machiez. Când aude arăboaica, își începe să-și pună pe ea, își pune inelele, își pune brățările, își pune lanțurile la mâini, cercei, să umple așa de aur pe ea, și de ce faci treaba cu că la ce-ți mai folosesc toate bijuteriile și auricalele? Eu am auzit că după ce ne prăbușim, echipele de salvare, primele victime pe care le caută sunt astea care văd pe ele, au ca așa că oferă recompensă, înțelegi, îți dă seama după bijuteriile de pe ele. La care a treia era o negresă. Când aude, se dezbracă, își dă chiloții jos și își pune curul în dreptul unui cublou. Dar tu ce faci, nebunul? Păi am auzit că după prăbușire primul lucru pe care îl caută sunt cutiile negre. Iar acum, dragii mei, chiar trebuie să încheiem. Să vă spun cum 3 medici se lăudau despre cele mai performante transplanturi făcute de ei. Și vine americanul și spune, dom'le, zice, noi am transplantat un plămân de la un pacient la altul. Ei bine, ăla s-a refăcut atât de repede că în 3 zile își căuta de lucru. Bine, rusul zice, noi am luat un rinic, dom'le, de la un pacient, l-am transplantat la altul, dom'le, și ăla, ce să văd, în 2 zile își căuta de lucru. Mai bine altul tot așa, jumătate de inimă, că de creierul, că tot așa. Deci la un moment dat vine și doctorul român și spune, dom'le, eu nu am ce căuta aici, e clar că tehnologia noastră este peste toți, voi toți sunteți mici. Noi am luat unul fără creier, fără inimă, l-am pus prim-ministru, dom'le, și de atunci toată țara își caută de lucru. Și pentru că am zis că e ultimul, totuși vreau să vă mai dau un mic bonus. Apropo de asta cu criza, cu tot, la un moment dat, un grup de teroriști au dat ostatici câțiva membri ai guvernului. În frunte, bineînțeles, cu primul ministru. Ei bine, grupul de teroriști a cerut o răscumpărare de 100.000 de euro. Altfel, dacă nu primesc cei 100.000 de euro, toarnă benzină pe ei și le dau foc.
Și au început ăștia, înțelegi, de pe la toate posturile de știri să facă o chetă. Știți, domne, trebuie să strângem